Intru pe YouTube, intru pe TikTok și aud melodia asta. Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. Все твои фотографии моя подай. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять. Mai este refrenul ăsta. В камине в 6 утра фотография твоя горят. Melodia se numește Cămin și este peste tot. Și este peste tot. Și pe TikTok și pe Instagram. Peste tot. Pe TikTok. Melodia asta este și pe TikTok. Stai să vă arăt. Că e peste tot muzica asta. E peste tot. Melodia asta e peste tot. O să vă arăt că melodia asta e și peste tot. Ia asta. В камине в 6 утра. Dau. В камине в Dau. 6 утра. În jos și aud melodia asta. Suchst du eine Frau in deinem Alter? Cuvinte în română. Anti-fraud face. Nu. Stai. Și dau pe TikTok. Și dau de și aud de refrenul ăsta. Deci, dacă traduceți în română, dacă traduceți cuvântul ăsta în română, camin înseamnă șemineu în rusă. Și mai este și o variantă românească. Deci, român. Este și o variantă românească făcută de un făcut de băiatul ăsta, Cristian Portării. Reclamă. Ora 6 și ceva, în mână poza ta, ar toate amintirile ce-au fost cândva. Deci în traduce, deci în română e așa ceva. Iubirea ta, farul din ocean, hipnotizat, par de lumina ta. Tu m-ai ghidat până m-am scufundat și am ajuns acum să-mi trăiesc realitatea. Cât de grea e noaptea, prin cioburi de sticlă, inima rănită. Și mi-aduc aminte iar de glasul tău, e atât de dulce încât provoacă rău. Și toate stelele ajung să cadă în urma ta. Eu m-am rugat de atâtea ori să nu te pierd cumva. Și nu mă împacă gândul că poți fi cu altcineva, de când tu nu mai ești a mea. Ora 6 și ceva. În cover-ul acesta zice ora 6 și ceva. Și pe Google Translate zice șemineu. Și de fapt aici scrie șemineu. Stai. Așa. Stai cum era? Șest.
Deci îmi traduce în traducere șemineu la 6 dimineața. Și deci îmi traduce șemineu la 6 dimineața. Deci, dacă vreți să căutați melodia asta. Căutați melodia asta și vă dă. Deci peste tot melodia asta. Deci peste tot melodia asta e peste tot. Stai să... și melodia asta e peste tot. La o margine de... Dacă o persoană ar lua Gata cu probleme. Stai. Deci, dacă nu știați, melodia asta e peste tot. Gen, o vezi și pe TikTok. Dacă căutați, stai să caut. Și mai este și încă o variantă. Mai este încă o variantă. Mai este o variantă cu un țânțar care cântă. Mai este și încă o variantă. Mai este și un cover făcut de niște țânțari. De la era de negociator la era de as în tenis, cu noile categorii Vinted, acum poți vinde. Deci e un țânțar care cântă. Deci țânțarul. Deci e un țânțar care cântă. Cântă melodia asta horror. Enid, I need you. Agnes? Isaac buried Wednesday under the school tree. În shortul cu Wednesday. What? Oh my god! We haven't got much time. Wednesday, we're here! Hang on! I hear a heartbeat, but it's weak. Wait, I'm gonna get to her in time. I'm not strong enough like this. You won't be able to turn back. You're an alpha. I can't let her die. Deci e peste tot melodia asta.